Această creatură, cel mai mare animal din lume, trăiește în apă, nu pe uscat. De obicei trăiește la 700, 1000 în adâncime și este mai mare decât balena albastră. Nu are ochi sau gură, iar corpul său foarte moale este parțial transparent. Ok, cred că ați înțeles. Astăzi vom pleca să descoperim creaturile gelatinoase care trăiesc în adâncurile oceanelor noastre. Combinați 90 și 8% apă puțină nervozitate, câțiva mușchi și uneori colagen pentru coeziune. Aveți deja mare parte din ce formează meduzele, ctenoforele sau sifonoforele. Atâtea creaturi, 100% fascinante, dintre care majoritatea speciilor care evoluează în abisuri ne-au rămas necunoscute mult timp. Trebuie menționat că cele care ajungeau accidental pe plaje sau în plasele noastre erau aproape mereu la suprafață. După ce se dezintegrau aproape complet în timpul urcării, rămâneau ca o masă fără formă. Pentru a surprinde frumusețea delicată a acestor creaturi, adesea bioluminiscente. Abia la mijlocul anilor 80 am putut în sfârșit să coborâm și să le observăm în mediul lor natural. Datorită roverului autonom, cercetători ca Evenotilus, Embari și Institutul Schmidt-Ocean, care, de câteva decenii încoace, coboară în mod regulat în inima abisurilor. Ne aduc din expedițiile lor imagini fabuloase. Astăzi cunoaștem aproape 2000 de specii de alimogelatinoase, iar în fiecare an sunt descoperite aproximativ 50 de specii noi. Iar aceste campanii regulate de studiu ale adâncurilor ne-au permis să descoperim că aceste ființe, adesea translucide, ocupă un loc central în oceane. Se estimează că, în ansamblu, toate creaturile gelatinoase pe care le găsim, de la suprafață până la cele mai mari adâncimi, formează cel mai răspândit grup de animale din oceane. Și chiar dacă nu au dinți sau gheare, aproape toți sunt prădători care pot fi de temut. Această navă extraterestră, care pâlpâie și plutește în adâncurile abisale ale nopții negre eterne, nu este o meduză, ci un ctenofor, un nevertebrat gelatinos, lipsit de creier și de ochi, dar care totuși este capabil uneori să înghită prăzi aproape la fel de mari ca el, fie că aparține altor specii sau propriilor congeni. Ctenoforele, ca meduzele, sunt frecvente în abisuri și prezente în toate oceanele adânci. De la poli la ecuator, dimensiunile variază de la indivizi vizibili doar la microscop până la exemplare de peste 2 metri lungime. Majoritatea acestor creaturi folosesc rânduri de cili pentru a se deplasa și creează modele colorate. Spre deosebire de meduze, ele nu își otrăvesc prada, deoarece tentaculele lor nu înțeapă, ci sunt acoperite de celule lipicioase. Un coșmar pentru crustacei mici și larvele care le ating. Specia numită coacăză de mare are tentacule de circa 20 de ori mai lungi decât corpul. Împodobite cu filamente bioluminiscente, acestea o fac să semene cu un glob de Crăciun. Dar aceste ghirlande nu par cadouri. Acoperite cu celule adezive, acestea sunt plase plutitoare ce capturează animalele mici din curent. Astfel, în spatele frumuseții fermecătoare a aproape tuturor acestor ființe luminoase se ascunde un pericol perfid. Pentru cei care se lasă amăgiți, atrași ca hipnotizați de aceste modele. Ctenoforii sunt adesea sinonimi cu moartea. Unele specii fără tentacule au în gură numeroase cârlige minuscule otrăvitoare, ce le paralizează prada. Dacă majoritatea chitenoforilor sunt transparenți, unii afișează culori surprinzătoare. Acesta, cunoscut sub numele de burta sângeroasă și observat la mare adâncime de echipele de cercetare ale Institutului Mbari, se hrănește în principal cu animale bioluminiscente. Pentru a evita un stomac care pâlpâie, a ales roșu purpuriu în loc de transparență, o culoare care se difuzează foarte slab în coloana de apă și care îi conferă, într-un fel, o mantie de invizibilitate, permițându-i să-și ascundă ultima masă agonizantă aici, dacă suntem capabili să percepem culoarea roșie a acestei creaturi fascinante, este doar datorită luminilor submersibilului care o observă.
Iată o centură a lui Venus, un ctenofor cu corp irizat, transparent, sub formă de bandă luminoasă aplatizată, care poate fi găsită practic în toate oceanele lumii, de la suprafața valurilor până la adâncimi foarte mari. Se spune că văzând aceste benzi de lumină și gelatină ondulând pe fundalul negru al oceanului, uneori lungi de peste 1 metru și extrem de fragile, James Cameron ar fi avut ideea pentru unele dintre creaturile din filmul Abyssul. Poate chiar mai ciudat decât ctenoforele. Iată un sifonofor. Acest organism înrudit cu meduzele nu e un singur animal, ci mii sau milioane care formează împreună o colonie. Astfel, și contrar a ceea ce vă spune vederea, aceasta nu este o creatură unică. Aici, structurați în jurul unui cordon central lung, se află o mulțime de animale minuscule diferite, numite zoizi, care lucrează împreună și își împart funcțiile biologice. Construiesc în grup și prin înmugurire organe specializate pentru ca sifonoforul să funcționeze ca un superorganism. În aceste colonii, fiecare zoid are o funcție specifică. Unii, responsabili cu propulsia, construiesc clopote de înnot umplute cu gaz pentru locomoție și flotabilitate, iar alții au rol de stomac și se ocupă doar de digestie. Sau servesc drept momeală și construiesc și desfășoară perdele de tentacule urticante care fac din sifonofori niște prădători de temut. Pentru creaturile atrase de aceste lumini, viața riscă să se stingă rapid, deoarece focurile de artificii provin de la tentacule bioluminescente și toxice. Nu ai nevoie de fălci puternice, mușchi sau dinți ascuțiți dacă poți sintetiza otrăvuri puternice în această structură gelatinoasă. Fie că zoizii sunt responsabili de gestionarea hranei, de apărare sau de reproducere, toți lucrează pentru binele comun și împart resursele, rodul prăzilor, pentru a menține în funcțiune întregul animal colonial. De altfel, niciun zoid nu este capabil să trăiască singur. Astfel, responsabilii cu digestia împart nutrienții și energia, distribuită apoi în toată colonia lun. Marele avantaj de a fi un animal colonial este că, atunci când sunt mușcați, sifonoforele pot să scape de o parte din corpul lor fără să riște să moară. Trebuie doar să reconstruiască organul afectat pentru a supraviețui. Deși majoritatea sifonoforelor se mulțumesc să filtreze hrana capturând planctonul din apă, aceste lanțuri lungi și translucide, purtate de curenții oceanului, pot, când sunt suficient de mari, să se hrănească și cu mici crustacee, pești sau alte sifonofore. Chiar dacă fiecare zoid este minuscul, având adesea sub 1 milimetru lungime. În grup, ei pot ajunge să construiască ansambluri cu adevărat gigantice. Vă amintiți organismul prezentat la începutul episodului? Acesta este un sifonofor cu aspect de sfoară spiralată, care probabil atinge 50 de metri lungime. Are peste 300 de stomacuri, îmi place foarte mult. Cel mai mare animal colonial din lume este extrem de fragil, dar se poate reconstrui după o lovitură puternică. Unele specii de sifonofore care pot înota activ se așează temporar pe fundul oceanului, asemenea unei flori carnivore cu petale mortale. Folosind vântul, ei filtrează hrana adusă de curent. Sifonoforele nu sunt singurele organisme coloniale. În adâncurile mari, aceste structuri tubulare translucide sunt pirosome, asemeni sifonoforelor. Acolo sunt mii de zoizi individuali, cu diferența că aceștia sunt practic identici unii cu alții și sunt foarte puțin specializați. Adunați în grup, ei formează structuri goale ce le permit să închidă și să digere prada în capcanele lor mortale. Uneori, pirosomi foarte mari pot fi văzuți la suprafață de scafandri, care ar trebui să joace la loto. În această abundență de vie cu texturi de flambii, a venit acum momentul să trecem la cele mai cunoscute meduze. Animale gelatinoase, alcătuite în mare parte din același element ca mediul lor. Meduzele din adâncurile oceanelor sunt poate mai fascinante decât cele de la suprafață. Buzunarele de umiditate din adâncuri au forme, culori și dimensiuni de o varietate uimitoare.
Unele dintre aceste meduze sunt sclipitoare, în timp ce altele și-au schimbat transparența pentru a deveni practic opace. Există în întreaga lume și care au fost construite și care au fost realizate în întreaga lume și care au fost construite peste tot în lume și care au fost realizate peste tot în lume. Construite în întreaga lume și care au fost construite peste tot în lume și care au fost construite în întreaga lume și care au fost construite peste tot și care au fost construite peste tot. El Pitagora, Rewin Tourist, etc. Vestul există. Cu toate acestea, aceste creaturi lipsite de mușchi rămân în mare măsură dependente de curenți pentru deplasare. Asemenea baloanelor cu aer cald, ele nu au un control perfect asupra destinului lor. Nu vă faceți griji, însă și aici, în spatele mișcărilor blânde, se ascund prădători teribili. Meduzele există de cel puțin 1,5 miliard de ani, mai mult decât orice alt animal cu organe multiple. Atunci ele nu au, fără creier, inimă, ochi sau măduvă, doar un sistem nervos simplu care înconjoară umbrela și le permite să simtă curenții, dar au la dispoziție o mulțime de arme secrete. Aici, aceste bule de apă și viață pot însemna moarte pentru cei ce le ating. Tentaculele transparente care atârnă sub clopot și le permit să prindă plancton, crustace sau pești sunt acoperite cu harpoane. Epiderma meduzelor este frecvent acoperită de nematociste, celule care conțin înfășurate săgeți elastice minuscule, otrăvite și gata să fie lansate pentru a injecta veninul lor și astfel să amețească sau să omoare. Adăugați că unele meduze se pot micșora consumând propriul țesut în caz de foamete și începeți să înțelegeți cum acești saci, alcătuiți 90 și 5% din apă, au cucerit oceanele lumii, de la suprafață până la adâncimi abisale. Multe specii de meduze care trăiesc în întunericul nopții din oceanul adânc sunt de asemenea bioluminescente. Meduza atola, de 5 spre 10 centime, este des întâlnită de exploratori la peste 500 m adâncime. Iar când se simte amenințată, începe să producă lumină, iar umbrela ei începe să arunce fulgere roșii și albastre. Un astfel de spectacol de bioluminiscență servește atât la sperierea prădătorilor, cât și la demascarea lor, la a-i arăta cu degetul, sau mai degrabă cu tentaculele, în întunericul din abisuri, unde trăiesc aceste meduze. A pâlpăi și străluci înseamnă a lumina. Cei care încearcă să vă înghită și să atragă prin efect de ricochet, prădătorii potențiali ai atacatorilor voștri din apropiere să se năpustească asupra lor. Este într-un fel ca o alarmă antifurt asurzitoare, cu diferența că aici, în întuneric, metoda de apărare nu este producerea de sunet, ci de lumină. Uneori, creaturile care vin să străpungă întunericul din jur cu strălucirea lor par pur și simplu ireal de reale. Aici, camerele roverului au surprins o meduză ale cărei părți interne, prin care circulă nutrienții, sunt vizibile prin clopotul transparent datorită bioluminiscenței. Ca să apreciezi frumusețea acestor ființe gelatinoase, e mai bine să stingi farurile roverelor. Așa apar stele efemere, colorând noaptea oceanului în roz și roșu. Prima dată când echipele lui Velotilus au întâlnit Dipstaria enigmatică, au crezut că au de-a face cu o placentă de balenă sau cu un sac de gunoi, înainte ca învelișul să înceapă să se miște și să-și schimbe forma, să realizeze că erau în fața unei creaturi uimitoare. Dipstaria enigmatică este o meduză uriașă, cu diametrul de peste 1,5 de metru, având un clopot transparent și fără tentacule urzicătoare. Pentru a se hrăni, își închide faldurile uriașe de piele gelatinoasă, prinzând adesea prăzi minusculi din apă. Aproape toate exemplarele de Dipstaria care au fost observate în oceanul adânc, între 600 și 1700 de metri sub suprafață, adăposteau, ascuns sub vălul lor, un fel de animal de companie, un mic izopod roșu aprins, care își făcuse locuința în interiorul clopotului.
Nu se știe dacă acest locatar improbabil este parazit sau benefic pentru gazdă. Cert este că, de asemenea, impozantă cum este Dipstaria, ea rămâne totuși un pitic în țara meduzelor uriașe dacă o comparăm cu Stigmas iomedusa gigantea. Cu capul ce depășește 1 metru, este unul dintre cei mai mari prădători nevertebrați descoperiți de Lon în ocean. Imortalizată de un submarin în Bari la 1000 de metri adâncime, această apariție fantomatică și opacă nu are tentacule. În loc, ea are 4 brațe gigantice, ca niște eșarfe, care șerpuiesc și unduiesc urmând formele curentului pentru a-și învălui prada. Ciudat, în interiorul acestei meduze periculoase, găsim ascuns între panglicile negre, care pot depăși 10 metri lungime, un mic pește de mare adâncime care, evident, a găsit aici un refugiu deosebit de eficient pentru a se ascunde. Fie că este în mod excepțional aproape la fel de întunecată ca apele în care trăiește, fie că strălucește în mii de culori, toate aceste meduze cu mișcări șerpuite sunt o invitație la masă pentru pești, lună care reprezintă întruchiparea supremă a răului. Pentru o meduză e un coșmar absolut. Observați frecvent la adâncimi de până la 600 de metri în oceanele tropicale și temperate, acești pești osoși uriași depășesc adesea o tonă și pot atinge dimensiuni impresionante. Dintre aceștia, cei de 2700 de kilograme fac parte dintre cei mai mari consumatori de organisme gelatinoase de pe întreaga planetă. Se estimează că un pește lună de 250 kg trebuie să înghită aproape 100 kg de meduze zilnic. Pentru a-și acoperi necesarul de calorii, problema e că, privind aportul de energie, să mănânci o meduză e similar cu a bea un pahar de apă cu puțin ulei. Meduzele, ctenoforii și sifonoforii invită la contemplarea a ceea ce plutește sub suprafața lumilor de dedesubt. Mult timp, aceste organisme eterice au fost așteptate, colectate din abisuri și aduse intacte la suprafață. Era ca și cum ai prinde bule de aer cu mâna. Toți se spărgeau imediat ce erau scoși din mediul lor lichid sub presiune ridicată, pentru că a coborî la astfel de adâncimi fără protecție metalică ar însemna moarte sigură pentru noi. Pentru aceste creaturi translucide din abisuri, ostilitatea se află la suprafață. De câteva decenii reușim uneori să prelevăm unele vii și să le aducem la suprafață în containere presurizate, pentru a le înțelege mai bine. Chiar dacă a coborî, este încă cea mai bună metodă de a studia aceste ființe fragile și fantastice, apă de gelatină și uneori lumină. Probabil vă va bucura să știți că la nivel global, meduzele, tenoforele, sifonoforele și cefalopodele se descurcă destul de bine. Pescuitul excesiv reduce semnificativ prădătorii și concurenții tuturor speciilor de pești. Și apoi, multe animale marine au probleme să se adapteze la creșterea temperaturii și a acidității oceanelor. Aceste organisme fără creier se adaptează rapid la noua situație. Prosperă atât de mult în unele regiuni încât devin o problemă, nu e rău pentru specii cu aproape la fel de multă apă ca salata. Dacă v-a plăcut episodul, distribuiți-l și abonați-vă. Mă puteți susține pe Tipeee și găsi formate compacte pe Instagramul meu.